Salutare tuturor fraților! După cum vă spuneam data trecută, urmează acum un video foarte important pentru mine și sper că și pentru voi. Sincer să fiu, nici nu știu cum să încep, atât de entuziasmat sunt de ceea ce voi expune în minutele următoare. Acum un an și ceva, pe măsură ce conștientizam valoarea și potențialul imens al blockchain-ului celor de la Elrond, mai nou Multiverse X, mi-a trecut prin cap ideea de a crea propria mea echipă de fotbal, ce urma să fie finanțată numai de mine, eu fiind deja la acel moment investitor în moneda e-gold a celor de la Multiverse X. Dar cu doar o lună și jumătate în urmă am avut o altă revelație, dacă pot să-i spun așa. Văzând din ce în ce mai multe proiecte cu utilitate la nivel global ce construiesc pe Multiverse X, după cum ar fi HoloRide, Aerovec, Evolode, Cyclock, FixFi, UPark, Ethereum, Globiz, Block, Zpay, Utrust, Behat, Kiovat, Sense4Fit sau MaxBay, la ultimul fiind și fondator și membru al echipei. Ei bine, văzând toate astea, m-a lovit fulgerul dintr-o dată. De ce să nu încep și eu un asemenea proiect care va avea la bază fotbalul, sportul pe care îl iubesc cel mai mult, pe care îl practic de câteva zeci de ani și legat de care am absolvit și o facultate de management în sport? Dintr-o dată totul începea să fie reconsiderat. Ambiția mea inițială, aceea de a avea propriul meu club de fotbal, avea limitările sale, dar noua viziune putea duce totul la un alt nivel. Mi-am zis, de ce să nu inițiez un proiect care îi va aduna, cel puțin în prima fază, pe toți cei care iubesc fotbalul și blockchain-ul Multiverse X în același timp, rezultând din asta un club de fotbal care să aibă atât investitori cât și suporteri, venind din foarte puternica și colorata comunitate Multiverse X, ce are branșe puternice în mai multe țări deja. Răspunsul era clar. Da, am decis fără niciun fel de dubiu că asta este direcția către care trebuie să meargă lucrurile. Iar dacă urma să fac asta, eu fiind un tip foarte ambițios și cu aspirații foarte înalte, automat că ținta urma să fie asemănătoare celei setate și de către super echipa din spatele blockchain-ului Multiverse X. În alte cuvinte, we are going to the moon, baby. Obiectivul final setat este atingerea celui mai înalt nivel posibil în fotbal, bineînțeles. Este ceva foarte greu de realizat, dar la fel este și ceea ce vor să atingă și cei de la Multiverse X în următorii 10-15 ani. Așa că am început să îmi pun mintea la contribuție și să creez un plan, un concept viabil pentru ca toate astea să fie posibile. La momentul acestui video, acesta este gata deja, iar în descriere veți putea găsi linkul către white paper care este disponibil atât în limba română cât mai ales și în limba engleză. Este un plan foarte complex și gândit în cele mai mici detalii, cu un timeline pe 15 ani și vă voi face un rezumat în minutele ce urmează. Echipa de început este alcătuită pe lângă subsemnatul din încă 3 persoane și anume Măgureanu Roberta Andreea, specializată în graphic design, Măgureanu Ionel, cu expertiză în zona de business, consultanță și marketing, și Petrișor Corneliu, un jurist foarte bine pregătit și capabil. Canalul de Twitter își va începe activitatea tot astăzi, odată cu începerea campionatului mondial de fotbal din Qatar, iar în descriere, precum și în primul comentariu, veți găsi linkul către canal, precum și linkul către canale de Telegram și Discord, acolo unde vom avea de asemenea foarte multe de făcut. Legat tot de canalul de Twitter, acolo vom avea 2 campanii de airdrop ce vor însuma 2% din supply-ul total al CRX-ului, moneda clubului de fotbal, și care vor fi distribuite celor care intră pe canal și îndeplinesc cerințele din postările care vor fi zilnice, mai ales în timpul campionatului mondial de fotbal. Se vrea a fi ceva foarte interesant și antrenant, așa că vă așteptăm în număr cât mai mare. O foarte bună șansă pentru fiecare de a primi gratis o monedă care s-ar putea să fie destul de valoroasă în numai câțiva ani. Așa că nu uitați să vă abonați deja la canalul de Twitter pentru a profita de această șansă. Mergând mai departe, acum numele proiectului, deci și al echipei clubului de fotbal, s-a decis că va fi CryptoXFC. Numele a fost ales în așa fel încât masele de oameni să realizeze foarte rapid că este vorba și de cripto, nu numai de fotbal, urmând a promova indirect, poate chiar direct, și tot ce vor
vor face frumos în lume cei de la Multiverse X în anii ce vin. Clubul de fotbal ce va fi înființat în România va porni virtual de la zero și va avea finanțare de la toți cei interesați de proiect, care vor veni în cea mai mare parte, cel puțin la început, din direcția comunității Multiverse X. Clubul propriu-zis va fi condus de către cei care investesc în el în prima fază și se dorește ca aceștia să fie tot din direcția comunității Multiverse X. Legat tot de club, aproape totul va gravita în jurul monedei oficiale acestuia denumită CRX, după cum am spus deja, și care este deja mintată în blockchain-ul Multiverse X, aceasta urmând a avea cel mai larg set de utilități explicate cu lux de amănunte în white paper. Pe lângă tokenul CRX vor mai exista și două colecții principale de NFT-uri, una adresată în special investitorilor, iar a doua adresată suporterilor. Ambele vor veni cu beneficii și utilități clare și bine definite. Aceasta este partea web crypto a proiectului, în direcția aceasta noi fiind deja în căutarea unor programatori specializați în blockchain și scrierea de smart contracte. Această divizie va fi vitală în succesul proiectului, ea urmând a construi și aplicația descentralizată a clubului, acolo de unde vor putea fi cumpărate atât moneda CRX cât și colecțiile de NFT-uri, acolo unde apoi se va putea pune la staking moneda CRX, plus multe alte lucruri în viitor. Această echipă va fi recompensată cu un procentaj considerabil din moneda CRX pentru munca depusă în următorii ani. În ceea ce privește partea fizică a clubului de fotbal propriu-zis, acesta va fi înființat peste câteva luni în regim de societate pe acțiuni, capitalul social necesar obligatoriu fiind de aproximativ 25.000 de euro, bani care vor trebui aduși de către primii membri fondatori. La punctul acesta, pe lângă mine și încă un membru al echipei, care vom participa și noi cu o parte din sumă, îi așteptăm și pe toți cei interesați care înțeleg deja oportunitatea și potențialul imens al acestui proiect. Cei care participă cu bani în această fază și devin membri fondatori vor împărți un procentaj de 5% din supply-ul monedei CRX, precum și, atenție, 40% din acțiunile clubului de fotbal. Este totul explicat detaliat în white paper pe care vă rog să-l citiți cu mare atenție. Cei care sunt interesați să facă parte din echipa web sau să devină primii membri fondatori ai clubului sunt rugați să ne contacteze pe e-mailul cryptoxfc@yahoo.com sau pe WhatsApp, Telegram la numărul de telefon 0040 771 221 305. Mergând mai departe, formarea echipei de fotbal va începe din vara lui 2023, eu urmând a mă ocupa în mod personal de munca de scouting, adică de descoperitor de talente, având deja și unele studii în acest sens, după cum se poate vedea din imaginile de pe fundal. Munca de scouting va începe din primăvară, iar din iunie vor începe antrenamentele și meciurile amicale. Din luna august-septembrie va începe competiția de fotbal, clubul urmând a activa în Liga 5-a sau a 4-a, în funcție de posibilitățile și de situația de la acel moment. Eu voi fi cel care se va ocupa de cele mai multe aspecte ale echipei de fotbal în prima fază, deși sper ca până atunci să apară și alți membri ai clubului specializați în mai multe direcții. Pe această cale îi invităm să ne contacteze și pe toți cei care vor să facă parte din oficialii clubului, care includ posturi cum ar fi cele de manageri, antrenori, scouteri, agenți de jucători, preparatori fizici, kinetoterapeuți. Oficialii clubului, cu toate că vor începe a primi salariu numai după ce echipa reușește prima promovare, vor împărți și 10% din valoarea contractelor de publicitate semnate de club în viitor. Banii cu care va începe clubul vor veni ca urmare a vânzării publice a 10% din supply-ul monedei CRX, precum și a colecțiilor de NFT-uri. După cum spuneam, moneda nativă CRX va juca rolul principal în ecosistemul clubului, fiind și prima care va fi scoasă la vânzare. Trezoreria clubului va trebui să asigure un buget decent fiecărei faze prin care trece echipa de fotbal, lucru ce implică remunerarea jucătorilor plus celelalte costuri aferente. Clubul va trebui să vină cu soluții de menținere și chiar creșterea trezoreriei în timp, chiar și în ciuda dividendelor pe care le va plăti acționarilor, oficialilor, precum și deținătorilor de NFT-uri. Am elaborat deja mai multe mecanisme viabile care să asigure toate cele de mai sus, sistem explicat pe larg în white paper. Targetul setat pentru viabilitatea proiectului este strângerea cât mai rapidă a echivalentului în e-gold a valorii de $1.000.000. Din momentul în care targetul este atins, viziunea clubului are șanse reale să fie îndeplinită. Am gândit în detalii clare pașii ce vor trebui făcuți în următorii 10-15 ani, pași explicați de asemenea tot în white paper. Toți cei care decid să ajute proiectul în prima fază sau mai ales să facă parte din echipă vor fi răsplătiți cum se cuvine pentru munca lor.
Astfel, nu mai puțin de 23% din supply-ul monedei CRX va merge către diferitele departamente ale proiectului sau către clubul de fotbal. Deja am explicat că 5% va merge către primii fondatori ai CryptoX FC, iar restul de 18% se va duce către echipa foarte complexă din spatele componentelor web crypto, ce include multe specializări, după cum ar fi cele de web design, marketing, advice, social media manager, etc. Încă un lucru demn de menționat este faptul că viziunea proiectului nu implică numai transformarea clubului de fotbal într-o forță și un brand de nivel mondial, ci și o componentă umanitară, precum și una dreptată spre progresul tehnologic, toate având ca scop construirea unei lumi mai sănătoase, mai bune și mai drepte în cele din urmă. Și în ultimul rând, o bună parte din supply-ul monedei CRX va merge către comunitate în următorii 4 ani de la lansarea monedei. Toți cei interesați sunt rugați încă o dată să ne contacteze la adresa de e-mail pe care v-am lăsat-o și în descriere. Șansele de reușită ale proiectului vor merge mână în mână și cu succesul celor de la Multiverse X. Personal consider destul de mari șansele ca asta să se întâmple. Prima conferință internațională a celor de la Multiverse X, care a avut loc de curând la Paris, este una din dovezile acestui lucru. Am urmărit-o integral, cu mare atenție și vă spun că ceea ce fac acești oameni este cu adevărat impresionant. Au dovedit-o printre multe altele și cuvântările a doi miniștri, unul din România și celălalt din Franța, care au recunoscut și validat pe scenă valoarea foarte mare a tot ceea ce face Multiverse X, aceștia fiind în mod surprinzător și foarte deschiși față de nivelul foarte înalt de descentralizare cu care vine tot ceea ce înseamnă Multiverse X, descentralizare ce nu este negociabilă. Așa că eu văd următorii ani ca fiind cu adevărat excitanți, cu creșterea exponențială în valoarea monedei Multiverse X, adică a e-goldului, lucru ce va duce automat și la creșterea exponențială a posibilităților financiare ale clubului de fotbal. Iar asta va ajuta automat și la urcarea clubului încet și sigur către culmile cele mai înalte ale fotbalului. Voi ce credeți despre toate acestea? Cum găsiți ceea ce tocmai v-am spus? Vă aștept și în secțiunea de comentarii dacă aveți unele întrebări. Cam atât în acest moment despre acest proiect, fraților. Vă mulțumesc mult pentru atenție și vă aștept în următorul video, care s-ar putea să fie tot despre proiectul CryptoX FC. Vă invit de asemenea încă o dată pe canalul de Twitter, acolo unde aveți șansa să primiți gratuit o monedă care s-ar putea să devină foarte puternică în viitor, după cum v-am spus deja. Forța CryptoX FC!